Președintele Consiliului Județean Dâmbovița, Adrian Țuțoianu, a ținut să sublinieze în cadrul unei conferințe de presă că unele societăți responsabile cu activitatea de zăpezire pe drumurile județene nu și-a făcut treaba și, drept urmare, SCLDP a trebuit să muncească mai mult decât avea în program, pentru că trebuia cineva să se ocupe de dezăpezirea zonelor unde firmele private nu au făcut față situației. Societatea comercială din subordinea Consiliului Județean a reușit să rezolve problemele apărute și să curețe drumurile dâmbovțene de zăpadă cu oamenii și utilajele proprii. Efortul depus de SCLDP pentru a dezăpezi drumurile județene a fost apreciat și de președintele Consiliului Județean, Adrian Țuțoianu. În luna decembrie am lucrat în zona montană cu o societate comercială din Brașov. Am văzut patronul acestei societăți că dă interviuri și aduce acuzații SCLDP-ului. Am reziliat contractul după ce am văzut cum au lucrat în luna decembrie. Adică nu au lucrat deloc. Zona montană, unde aveau atribuții, era blocată. Practic a trebuit să intervenim între Crăciun și Anul Nou cu SCLDP-ul ca să putem să dăm drumul circulației. Eu personal am constatat că acest individ care face comentarii pe la televizor, din mașina proprietate personală, arunca cu nisip pe drumul de la Moroien până la cabana Piciorul Babelor. Ceea ce înseamnă că nu avea utilaje specializate și, practic, și-a bătut joc. Cel mai bine s-a comportat Societatea de Lucrări, Drumuri și Poduri Dâmbovița S.A. și o spun fără niciun fel de rezervă. Alin Manole și-a făcut datoria pe deplin în această perioadă și sunt foarte mulțumit de modul în care Buddy Grand Explorer din Pitești, prima dată venit cu o lucrare în județul Dâmbovița, a acționat pe zona lui de competență. Am avut dificultăți majore cu societățile comerciale CEI Trans-Europe SRL și Start în prima zi de intervenție, când am suplinit, iar am intrat cu SCLDP-ul pe anumite zone. Firmele contractate pentru dezăpezire sunt SC Start S.A. Târgoviște, care acționează pe Văcărești, Perșinar, Gurașuții, Produlești, Nucet, Sălcioara, Lucien, Raciu, cu un contract pe 5 luni în valoare de 393.092 lei. SC Start S.A. Târgoviște, care acționează Aninoasa, Răzvat, Gura Ogniței, Ognița, Bucșan, Dobra, Finta, Cornești, cu un contract pe 5 luni în valoare de 298.775 lei. De asemenea, SC Stone S.R.L. Găiești, care acționează pe Titus Sălcioara, Odobești, Podloci, Corbimari, Costești, Vale, cu un contract pe 5 luni în valoare de 303.227 lei. SC Buddy Grand Explorer SRL din Pitești, care acționează pe Petrești, Morteni, Răscăieți, Vișina, Șelaru, contract pe 5 luni în valoare de 365.374 lei. SC Gopo SRL, care acționează pe Ludești, Hulubești, Valea Mare, Mogoșan, Mătăsaru, Costești, Vale, cu un contract pe 5 luni în valoare de 407.141 lei. SC Buddy Grand Explorer SRL, care acționează pe Corbimari, Podloci, Poiana, Lungulețu, Slobozia, Moară, Brezoaiele, cu un contract pe 5 luni în valoare de 255.506 lei. SC Phoenix Impact SRL, care acționează pe Bilciurești, Cornești, Butimanu, Niculești, Crevedia, Ciocănești, Tărtășești, cu un contract pe 4 luni în valoare de 268.594 lei. SC Trans Europe SRL, care acționează pe Moreni, Vârfuri, Valea Lungă, Iedera, Ionuca, Caragiale, Dărmănești, cu un contract pe 4 luni în valoare de 346.525 lei. Și SC Eurogaz Prescom Fien, care acționează pe drumul județean 714 Moroien Padina și drumul județean 714 Tabere Lespes, cu un contract pe o lună în valoare de 99.662 lei.